Salutare, mă, băieți și fete! Bine v-am găsit la un nou vlog. Eu sunt Fabian și astăzi ne vom juca Free Fire, dar ne vom juca Free Fire Max. Scrie aici, uitați-vă. Și vom încerca să devenim din ce în ce mai mult, să facem un level în ce în ce mai mare. Și sper să ne jucăm ce în ce mai mult, dar sunt default. Bine, nu mi-am prins contul cu Headhunter și da, eram aproape să fiu de Platinum. Adică am început Platinumul și după am terminat, eram cu PC sau Diamantul. Nu contează, n-am level, stați așa să văd cât level la că nici nu am uitat.